Dă-mi, Doamne, bucuria păstorilor veghind, când îngerii le cântă osana strălucind. Dă-mi, Doamne, bucuria de a vedea mereu tot cerul și pământul slăvind pe Dumnezeu. Dă-mi, Doamne, bucuria ce-au magii depărtați, când află pe Mesia și cântă îngenunchiați. Dă-mi bucuria stelei ce magii i-a condus prin toate până unde aflară pe Iisus. Dă-mi bucuria ieslei ce întrânsa a ținut un loc pentru odihna cerescului născut. Dar bucuria Maicii că-L are pe Iisus, te rog să-mi o dai, Doamne, ca toate mai presus, că asta-i bucuria de a vedea cum vin tot cerul și pământul și Fiului se închin. Dumnezeul nostru tare, înaintea Ta cădem, preamărind fără încetare nașterea-ți din Betleem. Cine a fost să se smerească cât Tu, Doamne, Te-ai smerit, spre a putea să mântuiască tot pământul osândit? Ce împărat putea să facă astfel pentru robii săi, să se îndure și să tacă și de cei din urmă răi? Cine a mai iubit ca Tine, pe oricine și oricând? Cine a dat atâta bine și într-un fel atât de blând? Lumea întreagă cu iubire înaintea Ta cădem și slăvim a Ta venire, Sfânt copil din Betleem. Amin.